Seria Regăsirea puterii interioare. Capitolul Nu sunt ce mi s-a întâmplat, sunt ceea ce devin. Episodul 5. Devii ceea ce alegi constant în ceea ce ți s-a întâmplat. Există o diferență enormă între ceea ce ți s-a întâmplat și ceea ce devii din acel lucru. Mulți oameni rămân ancorați în povestea lor, o repetă, o explică, o justifică, o apără. Am fost trădat, am fost abandonat, am fost umilit, am fost crescut într-un mediu dificil, am făcut alegeri greșite. Toate acestea pot fi adevărate, dar ele sunt experiențe, nu identitate. Problema apare când experiența devine explicația permanentă pentru cine ești. Când începi să spui, sunt așa pentru că, nu pot pentru că, mi se întâmplă asta pentru că. În acel moment, trecutul nu mai este un capitol, devine o definiție și aici se pierde puterea. Pentru că identitatea ta nu este construită din ceea ce ai trăit. Este construită din ceea ce alegi să repeți. Asta e partea pe care puțin o spun clar. Nu experiența te definește, reacția repetată la experiență te definește. Ai fost rănit, dar devii defensiv sau devii conștient. Ai fost respins, dar alegi să te închizi sau să te cunoști mai profund. Ai greșit, dar alegi să te pedepsești sau să crești. Viața nu ne oferă control asupra tuturor evenimentelor, dar ne oferă control asupra continuității. Ceea ce repeți devine caracter, ceea ce alegi constant devine identitate. Și identitatea nu este un accident, este o practică. Poți fi cineva care a fost abandonat sau poți fi cineva care a învățat să nu se mai abandoneze. Poți fi cineva care a fost umilit sau poți fi cineva care a învățat demnitate. Poți fi cineva care a trăit în frică sau cineva care a învățat curajul. Diferența nu stă în trecut, stă în alegerile repetate din prezent. Nu te transformi într-o zi, te transformi prin consecvență. Nu devii matur printr-o revelație, devii matur prin repetarea alegerilor aliniate. Și poate cea mai eliberatoare realizare este aceasta. Nu trebuie să ștergi ce ți s-a întâmplat. Nu trebuie să negi ce ai fost. Nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui. Trebuie doar să alegi diferit, constant. Iar la început, diferența este subtilă. Un răspuns mai calm, o limită pusă fără agresivitate, un nu spus fără vină, o retragere dintr-o situație care nu te mai reprezintă. Apoi diferența devine structură, apoi devine stabilitate, apoi devine identitate. Și într-o zi, fără să realizezi exact când, vei observa că reacțiile vechi nu te mai definesc. Nu pentru că ai uitat, ci pentru că ai crescut. Aceasta este esența întregului capitol. Nu ești ceea ce ți s-a întâmplat, ești ceea ce alegi să devii în mod repetat. Iar adevărata putere interioară nu vine din a avea un trecut perfect. Vine din a avea un prezent conștient, din a-ți asuma fără a te condamna, din a alege fără a te victimiza, din a alege fără a te teme constant de greșeală. Și poate cea mai matură propoziție pe care o poți rosti este aceasta. Trecutul meu există, dar nu o mai conduce. De aici începe libertatea, de aici începe stabilitatea, de aici începe omul care devii.